Programul Național de Arhitectură în școala mea a pornit în anul școlar 2015-2016 cu un proiect pilot care se adresează elevilor de gimnaziu și liceu. Proiectul s-a desfășurat în două faze. Prima fază, cea teoretică, în care am analizat clădirea școlii în care ne aflăm și în care învățăm. Am colindat spațiile școlii, făcut și o analiză a vecinătăților și un mic istoric al orașului. Prin facerea unor machete, proiecte și schițe, prin acestea am arătat cum am dorit să fie clasa noastră de vis, iar după aceea am început munca. Iar la finalul părții teoretice am prezentat ideile noastre de îmbunătățire a sălii de clasă în machete. Au fost prezentate în fața comunității școlii, în fața altor colegi, profesori și părinți. Păi cam prin vară am început ca să scoatem parchetul, dușul meu era toată cu găuri înăuntru, era de nivelat. Am dat vopselele de ulei de pe pereți și am vopsit băncile cu vopsele fără miros și tot atac și clasa. Am avut ajutorul voluntarilor, dar și a unor sponsori, parteneri, care cu foarte multă înțelegere a părții educaționale a acestui proiect, ne-au ajutat cu materiale și cu fonduri pentru renovarea clasei. Faptul că am lucrat în grup, a fost un proiect de grup, i-a închegat mai bine ca și clasă. Ei se bucură acum de un spațiu deosebit și așadar, este și un exemplu pentru ceilalți.